într-un nou episod în centru, e foarte fain. Deci, vă recomand să veniți în centru, e foarte fain. Centru la Timișoara în centru, dacă sunteți în Timișoara, sau pe la Șal, pe la fața, în Timișoara, la centru, sunt foarte fain. Deci, n-ai cum să nu-ți placă. Vremea este spectaculoasă. Ne plimbăm de la acolo, de la, cum îi zice, doamne, de la cascadă. Aia, știți voi. Ați văzut, acolo. Dă un pic mai încolo să se vadă unde am fost. Vedeți acolo unde a curs apa. Lasă la mine, că se vede. A, da. Cap de lubeniță. Cap de lubeniță. Ne aflăm în centru la McDonald's. În centru la Timișoara la McDonald's, da. Da. E foarte fain, deci vă recomand să veniți, că este foarte fain. Dacă Kevin vă recomandă, trebuie să veniți, să încercați măcar o dată. Măcar o dată la McDonald's. Na, dacă chiar e lung drumul de la voi până la McDonald's aici, în centru la Timișoara. Luați o bicicletă. O bicicletă te induce mai mult în eroare decât o mașină. Luați o bicicletă. Da, o bicicletă, o Twingo, un Renault Twingo. Oreo. Dar nu te uiți, nu aici te uiți, aici. Deci Kevin vrea să zică că dacă nu aveți mașină, mergeți cu Renault Twingo. rolele. Mergeți cu Twingo. Continuarea. Da, continuarea. Suntem la Unirii, tot în centrul la Timișoara. Iarbă. Ia mănâncă nici iarbă. Du-te mă cu iarbă. Nu rupe iarbă că ne dă amendă. Chiar ne dă. Dar de ce? Bă, dar ce să faci?